Salutare boșilor și bine v-am găsit la un nou episod, de data aceasta pe Core Boss, pe Farmer. Vom farma și vom căuta câteva metine. Prin map 1, poate ne pică ceva. Uitați un de-asta, un metin al necazului, dar cu o formă diferită. Probabil că ne pică ceva bun. Să sperăm că ne pică ceva bun. Bine, e de level 5, e cam micuț. Dar vom vedea ce ne va pica. Mamă, dar nimic, mă. Probabil că putea pica ceva mai bun, cum ar fi cufăr, sau nu pică cufere. Sau pică doar ciocolăți și trandafiri. Nu știu sigur chestia asta, sau doar e de design, metinul să arate așa acum. Cred că e doar de design, uitați și un de ăsta de level 25. Nu cred că am chemat porcușorul, că ajută foarte mult și bagă și mult HP, după cum puteți observa. Hai să vedem cât HP avem. Avem 4K, 4,4K, e destul de bine. Uitați un trandafir, primul nostru trandafir, că n-am stat să farmez. De-aia am zis să intru pe farmer, mai farmăm și noi ceva, câte ceva pe aici. Ăsta trandafirul trebuie să-l desfac pe șamancă, că nu merge, nu? Parcă așa trebuia. E bine că rezistăm foarte frumos la metinele de level 25, adică nu ne cauzează probleme. Damage-ul destul de frumușel, adică se putea... Ne trebuie un de-asta, un mistreț, ca să ajungem pe la vreo 650-700, cam așa. Cred că cu 100 în plus bagă damage porcușorul. Foarte mult, așa nu prea se simte. Cred că doar de design sunt metinele așa, că văd că nu mi-a picat nimic. Și pică doar trandafir și ciocolăți. Cred că asta e, nu știu sigur. Poate dropul e mai greu. Dar vom vedea. E al treilea metin deja, deci găsim destul de bine metinele. La asta de level 5 nu cred că pică ceva, că na, avem level cam mare. Și voi dona mereu, uitați și o ciocolată. Asta a picat o ciocolată, hai să vedem ce ne dă la ciocolată. Ia, hai să vedem ce ne dă. Licoare roșie, wow. Wow, chiar avem nevoie de licoare roșie, nu știu cum să vă zic. Nu știu, cred că o să încep să postez iar seria cu Metin 2 Rose zilnic. Pentru că vreau să ajungem cât de curând la 100 de episoade. Ar fi fain să ajungem la 100 de episoade pe Metin 2 Rose. Zic că putem dacă stăm zilnic și punem episoade cu Metin 2 Ro. Avem 40, asta ar fi al 44-lea episod, cred. Da, 44. Deci ne mai trebuie 56, nu? Cam așa. 56 de episoade le facem dacă postăm zilnic în aproximativ 2 luni, nu? 2 luni ar veni. Ar veni 60 de episoade în 2 luni. Deci cam în 2 luni am terminat seria, să ajungem la 100 de episoade. Bine, asta ar veni cum ar veni sezonul 1, că nu o să terminăm, o să facem mai multe. Dar aș vrea așa să ajungem ca un target, să ajungem la 100 de episoade pe Metin 2 Ro, ar fi super. Și o să continui și seria cu World of Metin, că na, văd că prinde destul de bine. Și TBX, da, mai rar așa o leacă, trebuie să le fac pe toate. Dar vreau să fie seria cu Ro baza momentan, să o punem iar zilnic, că așa a fost frumos. A picat ploaie de săgeți, nu cine știe ce. Mai e vreun metin, parcă pe aici se mai spawna, prin fundul ăsta pe aici. Nimic. Nimic. Mergem tot înainte, poate mai găsim și altele. Bă, arată fain un metin, nu am ce să zic, adică designul ăsta la metine de Valentine's Day. Nu știu cât, până cât ține, cred că până pe 15, cam așa, având în vedere că pe 14 parcă este ziua aceea în care noi vom sta și vom juca metin ca niște obsedați de metin, de fapt ca niște oameni foarte normali care ne vedem interesul. Cred că a mai fost cineva pe aici. Pentru că a lăsat chestia asta în urmă, a lăsat așa o dungă, cam din partea aia a venit. Parcă mai se spamă și pe aici un metin, nu?
Cred că e cineva deja aici. Ah, cred că sunt pus din ăștia. Că prea cavaleresc la level 7. A, ah, uitați, da. Că au venit mobii către el. Deci, până la urmă, oamenii vor să farmeze și trandafiri. Bine, nu știu cam cât e unul. Cred că o fi în jur de 100-200 de ca cam așa. Bine, nu cred că prea se merită să le vinzi, că nu faci cine știe ce. Hai să din 10 bucăți, faci 2 milioane, nu? Bine că sunt și ea bani până la urmă, nu? Mare fan. Apreciez. Punem și un emoticon. Mergem pe aici. Parcă mai era un metin de se spama. Nu în partea asta, dar în partea asta pe aici. Mai în capăt. A, uitați-l. Sunt două chiar. Oho, avem noroc. Unul de nivel 10. Iar celălalt este de nivel cât? 15. A, perfect. Atacăm cam încet și noi avem niște licori din astea. Ca să ne mișcăm mult mai repede, băgăm și o licoare violet. Să avem și mișcare. N-a picat nimic la asta. Și trebuie să și donăm la breazlă, că na, nu vrem să facem levelul. Hai să donăm de acum. Că poate uităm mai încolo. Hai să donăm tot. Perfect. Evident ce mai zice tipul ăsta. Postează mai des. Lasă dracu TBX-ul ăla. Că se duce canalul pe pulă. Tocmai ce v-am zis, că o să-l postez mai des. Și că vom pune seria cu Metin 2 roz zilnic. Hai să luăm ciocolata, să vedem ce ne pică. Poate avem noroc la vreun bless ceva. Cred că ăsta e cel mai bun drop care l-are. Licoare albastră. Hai să zic, tocmai ce vorbeam în video despre asta. Așa. Vom merge, nu știu câte, cam câte metine am spar noi până acum. Cred că au fost vreo 6, deci am găsit bine turul. Mai era un metin mai pe aici, pe sus. Dar nu cred că odată ce a fost spamat acolo jos, două. De obicei mai era aici, dar nu mai e acum. Că l-am găsit jos, cred. Cred că asta e chestia. Asta de 25 de aici pare suspicios, deci cred că a ras metinele pe partea asta. Probabil că farmează și el pe aici. Altfel nu cred că ar avea ce face pe aici. Un metin de level 20, perfect. Ăsta ar trebui să ne dea carte neapărat, pentru că na, e mai mare. La ăla de level 5 n-avem ce să cerem prea mult, dar la ăsta avem și noi o așteptare, măcar să ne pice o carte, nu? Eu zic că cam atât ar fi minimul care îl vrem. Pe lângă că, na, se putea să fie mai multe ciocolăți, să pice mai des. Dar o să-mi fac câteva caractere de level 30 și o să bat la bow și cred că o să-mi pice mai multe ciocolăți de-astea și o să le deschidem. Dar chiar ar fi ceva să facem un videoclip în care să deschid mult mai multe. Văd că nici carte nu m-a vrut să-mi dea. Dar e ok, noi mergem și mai căutăm. Metin mai apărea sus. Deci aici sus, tot de 20. Dar cred că nu o să-l găsim. Odată ce am găsit unul de 20, nu știu că l-am mai găsit și pe celălalt. Dar e orice e posibil, poate îl găsim, eu știu. N-avem de ce să nu mergem să căutăm. Că avem viteză destul de mare. Avem grabă plus 4 și pe armură. Pe călugăr. Bă, nu e nimic, deci nu e. Continuăm mai departe, poate mai găsim de la de level 10 și 5. Hai să vedem ce mai zice tipul acesta. Nu m-am uitat. Păi, nu a apărut, că acum îl filmez. Așa. Mai da, mai erau și minereuri pe aici. Știu că mai erau de astea de diamant și mai ne opream și noi pentru un diamant ceva, mai stăteam mai un minerit, mai un ceva, că asta zic că, am uitat că sunt pe farmă. Cu licanul mai veneam. Bine, că între level 30 am uitat de toată chestia asta. Nici mai ce tipul.
Salutare tuturor, subscribe la Core. E ca... E că vă tai? Core, că vă tai, ah, ok. Deci tipul v-a spus foarte frumos că trebuie să vă abonați, să dați un subscribe, ceea ce v-aș ruga și eu. Bun, am mai găsit un metin de level 10. Asta e de bine. Hai să îl spargem. Mă, arată ok, adică dulce și un pic acrișor, cred. Eu știu. Metinul luptei. Nu? Hai, o carte ceva. Bun, hai să dăm și încă un emoticon. Așa. Și vom continua să ajungem în locul din care am pornit. Poate mai găsim ceva metine pe drum. Deci cam am făcut o tură de spart metine. Și nu ne-a picat decât o carte, nu? Cam atât a fost, parcă. Parcă am pornit din partea asta, după aici, undeva. Dar vom căuta și în centru alea, că... Bine, aproape de centru, pe lângă... ne găsim. Adică mă refer, nu prin partea asta, pe partea salantă pe aici, mai putea să fie cât un metin. Uite, cam pe aici, zic eu. Dar nu cred că îl găsim acum. Nu e. Păi, nu știu, cam atât am vrut să vă prezint pe doar acest display. Să spargem câteva metine de-astea. Nu ne-a plecat cine știe ce, dar eu o să mai schimb CH-urile, o să intru și pe alte CH-uri. Bă, aș vrea să mai fac un episod cu Barbut. Dacă v-ar interesa, nu știu, scrieți-mi și poate ne întâlnim la o oră toți și jucăm o tură de Barbut așa mai lungă, zic eu. Pe ce să zic? Multă, multă baftă! Baftă, boișilor!